Bine ați venit la un nou video travel vlog. S-a întâmplat o extorsiune. Cum explicam eu că am fost lovit de un cal? Bună dimineața, suntem în Moura, am plecat. Astăzi vom face undeva la 150 de kilometri pe off-road. Sau în total 150 de kilometri. Se anunță astăzi o zi caldă, ceea ce nu este rău deloc. Am avut o cazare decentă aseară. Am dormit regește, pot să zic. Fiecare a avut camera lui, patul lui, masa lui. Da. Nu chiar am meritat aseară. Am găsit și un mic restaurant local în care am stat numai noi trei în tot restaurantul. Ieri am făcut 240 de kilometri. Ce-i drept, afară este un pic răcoare. Din când în când îmi verific și bagajul, că a trebuit să-l prind un pic mai diferit, că ieri mă tot împingea în spate. Nu mai aveam loc de el să stau pe așa. Și îl mai verific cu mâna din când în când. Sper că acele benzi să nu alunece și să îmi intre la roată bagajul. Că nu aș vrea treaba asta. Da, până vom intra un pic pe off-road, drumul este drept, așa că nu are rost să vă arăt doar drum drept. Revenim mai târziu, cred. Ce fain e aici la baraj. E ceva piscicul. Foarte fain barajul aici. Da, și acum am intrat pe off-road. Se pare că pe lentilă am ceva aici, dar nu-mi dau seama ce. Tot încerc să mai curăț, dar nu cred că e o pată de care nu-mi dau seama. Ziua bună se cunoaște de dimineață, nu? Cam așa ar fi vorba. Și dacă ar fi după mine, am visat foarte urât. Și când să plecăm, el a să scap și motorul. Așa că n-aș merge pe premiza că ziua bună se cunoaște de dimineață. Cred că a lovit un petroi lentila. O petrecică ceva acolo. Bagajul încă îmi stă pe poziție, ceea ce este ok. Ce faină este coborârea asta aici. În fața mea am doi bandiți. Bandit 1, bandit 2. Cel puțin dă bine pe cameră, nu? Vai, ce fain se vede aici. Ce fain. What the fuck? Ce s-a dus?
Și-a făcut dușul pe ziua de azi. A făcut dușul pe ziua de azi. A? Temperatura a început să crească, sunt undeva la 20 de grade. A trebuit să mai dau un strat jos că mă încălzeam foarte tare. Dar aici priveliștea este magnifică. De ce aș alege tot timpul un motor adventure? Păi, uite-te aici. Uite-te aici. O sportivă te duci drept înainte, nu ai timp să vezi stânga-dreapta. Barem cu asta merge un pic mai încet, dar te bucuri de peisaj. Nu că nu te-ai bucurat și cu o sportivă, dar când ai la încheietură 100 și ceva de cai, îi dai drumul să alerge. Și mai ales nu poți să ieși pe drum de macadam. Am văzut nebuni care s-au dus cu sportivele pe off-road. Am văzut un Yamaha, cred că și un Kawasaki am văzut, dar de ce ai face treaba asta? Da, mai avem de mers, o să oprim undeva să ne alimentăm. Mie, deși mi-este foame, e foame! Vai, ce frumos! Wow! Nice! Am vrut să trag rapid acest cadru, că mi se pare fantastic. Drumul drept, în stânga și în dreapta aceste gărduleți improvizate. E ca într-un film. Da, am luat o mică pauză. Și acum plecăm mai departe. Câți cactuși! Și acum intrăm direct în off-road. Ce bine bate vântul. Mă răcoresc un pic. Dăgădăm, dăgădăm, dăgădăm. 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 În față avem și un căruț. Încercăm să mergem cât mai încet, să nu speriem căruțul. Ha! Exact de ce mă feream. Era să mă lovească cu copita, era să fac o tamponare. De asta e bine să mergi tot timpul cât mai încet, că animalul nu are timp să te vadă și să sperie că nu știi ce vine și intră într-un mod defensiv. Mie nu mi-era că mă lovește calul, mi-era de motor să nu mă trântească cu el pe jos. Cum explicam eu că am fost lovit de un cal? Din când în când verificăm și traseul, să nu ne abatem prea mult de la el. Și uite, chiar ajungem cât mai aproape de acea cetate sus. Ce fain! Fine.
E prea frumos. Wow, super fain. Oh, și deja am intrat în coborâre directă. Rahat. Să-i las un pic de spațiu. Este un pic hardcore aici, dacă e să mă întrebi. Pauza de adineauri n-a fost chiar atât de inspirată. Te doare mâna? Mâna! Și-am făcut o mică oprire aici la această cafenea de sat. Acum ne pregătim să plecăm din nou către off-road. Am mâncat usturoi, un șnițel de porc cu niște usturoi, vai. Noroc că drumul este un pic uscat, dacă era mai moale
Alunecam pe aici. Se învârtea roata aiurea. Făceam balet cu motorul. Triplu salt, dublu șurub. Prostii. Sfatul meu este să nu mâncați niciodată usturoi. Și să puneți casca în cap. Vai. Vine tot usturoiul înapoi. După burta plină să vii direct în off-road așa, vai, nu prea este recomandat. Nu puteam să las ziua să treacă fără să mă joc puțin cu motocicleta. Genul ăsta de drum îți activează instant neuronul de enduro. Și fără să-ți dai seama, începi să testezi limitele, ale tale, ale motorului, dar nici chiar până la capăt. Că de stricat e ușor, problema e că mai avem mult de mers. Drumul aici pare foarte ușor, dar sunt foarte multe pietre care sunt foarte ascuțite și foarte tăioase. Așa că trebuie să am grijă mereu. Avem damage. A sărit în toate direcțiile. Sunt genul ăla de drumuri care nu te impresionează din prima, dar nici nu te lasă să te relaxezi. Nu e ceva extrem de tehnic, dar e suficient cât să-ți amintească că nu ești chiar la prima plimbare. Și în spate nu sunt singur, Bandit, Claud, fiecare pe ritmul lui. Nu ne grăbim, dar nici nu pierdem timpul. E genul ăla de mers unde nu trebuie să vorbești prea mult, înțelegi totul din felul în care merge omul din fața ta. Pentru că aici, dacă pierzi concentrarea o secundă, drumul nu te pedepsește imediat, dar sigur ține minte. Și poate asta îmi place cel mai mult la astfel de ture. Nu trebuie să demonstrezi nimic nimănui. Doar mergi și încerci să fii puțin mai bun decât ai fost ieri. Pentru că pe drumuri de genul ăsta, gașca te duce mai departe decât ai merge singur. Dar uneori, tot ea te face să forțezi mai mult decât ar trebui. Și undeva sus începi să vezi finalul, un punct mic pierdut în tot peisajul ăsta. Și atunci realizezi că nu urci doar pentru cârveliște. Urcarea asta face parte din poveste. Pentru că fiecare drum de genul ăsta te pregătește pentru ce urmează. Da. Sau ce-a mai rămas din ea? Sau ce-a mai rămas din ea?
devenit un adăpost de capre. Fără să-mi dau seama, am plecat la drum uitând să pornesc microfonul, sau cel puțin să-mi verific microfonul. Și furada aceea se priveliște, n-am mai verificat. Dar să fim sinceri, o priveliște ca asta, cel puțin prin pădure, eu am rămas uimit. Așa ceva nu am mai văzut până acum și gândul meu era cât pot să fii mai aproape de libertate, de natură. Te duci și filmezi? Doamne ajută! Ai grijă la petrolul acolo. Dacă filmează. Ai grijă să nu intri în petrolul ăla, te duci mai așa un pic. Da, Dar nu foarte mult. eu aș face baie acum, aici. Nu te oprește nimeni. Pleașcă sunt. După atâta praf și dealuri, parcă apa aia rece ne-a trezit puțin la realitate. Și încet, încet, off-road-ul începe să lase loc asfaltului. Genul ăla de momente în care încă ai noroi pe motocicletă, dar deja intri din nou în civilizație. Portugalia are ceva aparte. Conduci câteva ore prin pustietate și dintr-o dată apare o cetate medievală pe vârful unui deal. Estremoz, o cetate construită pe dealurile Alientului. Un loc în care a văzut războaie, regi, iar acum vede niște motocicliști plini de praf căutând următoarea aventură. Iar pentru noi, după încă o zi de praf, căldură și kilometri, Estremoz devine locul unde tragem linii pentru ziua asta. Bine ați venit la un nou video travel vlog. Suntem în Estremoz. Estremoza.
mașinile aici. Nu ne ia și pe noi? Vreau să spună că ne prăpădim. S-a întâmplat o extorsiune. Bine ați venit la un nou vlog. Se aude bine? Ok. La un nou travel vlog. Astăzi vom încerca mâncăruri neobișnuite, mâncăruri tipice. Suntem în favelă. Efectiv suntem în favelă. Nici măcar nu glumesc. Ți-am că suntem în favelă? Pisici, una alta. Da. Șoc și groază. Se apropie o mașină. Mai am. Să vedem cum se va descurca această doamnă. A reușit. Motherfucking design all my